Imaginează-ți că suntem la o cafenea, discutând despre acele momente complicate care uneori par a fi adevărate labirinturi emoționale. Probabil ai auzit de persoane care au un talent aparte de a manipula și distorsiona realitatea, sugând energia celor din jur, asemenea unor vampiri emoționali. Vorbim despre narcisiști, acei oameni care trăiesc pentru a avea un control psihologic asupra emoțiilor altora, ca niște maestri ai manipulării. Au această abilitate incredibilă de a te face să te îndoiești de tine însuți, să te întrebi dacă ceea ce simți este real sau doar un produs al imaginației tale. Vestea bună este că există oameni pe care narcisiștii pur și simplu nu îi pot manipula. Pentru ei, acești oameni sunt ca un coșmar viu. Încearcă de toate. Provoacă, testează, distorsionează mintea, dar nimic nu pare să funcționeze. Iar când își dau seama că tacticile lor nu au efect, intră într-o stare de disperare totală. Acum gândește-te, nu ți-ar plăcea să fii acea persoană, cea de care un narcisist se teme? Cineva imun la capcanele lor psihologice, care răstoarnă situația și devine ultima persoană pe care un narcisist ar vrea să o înfrunte. Asta vreau să îți arăt. Și îți pot garanta că, învățând aceste caracteristici, niciun narcisist nu va mai putea să te controleze vreodată. Primul lucru pe care trebuie să-l înțelegi este că narcisistul se hrănește cu reacția ta emoțională. Dacă vede furie, frustrare sau o nevoie disperată de a te explica, se simte ca și cum ar fi câștigat premiul cel mare. Este ca și cum ar fi aruncat o momeală și tu ai fi mușcat. Dar dacă ignori și nu reacționezi, el nu mai știe de ce să facă. Încearcă să provoace, acuză, face jocuri mentale, dar când manipulările sale nu au efect, nu poate face față. Depinde de controlul asupra emoțiilor tale, iar cea mai bună modalitate de a trata cu el este să nu joci jocul lui. Așadar, dacă el face un comentariu veninos, nu riposta. Dacă încearcă să te preseze, nu ceda. Dacă inventează minciuni absurde, nu simți nevoia să dovedești nimic. Doar zâmbește și mergi mai departe. Asta îi slăbește puterea. El se așteaptă la țipete, lacrimi, explicații, dar când primește tăcere, devine disperat. Când își dă seama că nimic din ceea ce face nu te poate afecta, devii o oglindă care nu reflectă haosul lui. Dar este important să-ți amintești că asta nu înseamnă să-ți reprimi emoțiile. Diferența dintre a nu reacționa și a înghiți broaște este enormă. Poți simți furie, frustrare, indignare, dar să exprimi asta direct către el doar îi întărește narcisismul. În schimb, canalizează-ți emoțiile către ceva productiv. Antrenează-ți mintea astfel încât validarea lui să devină irelevantă. Cu cât practici mai mult această indiferență, cu atât el își dă seama că nu are control. Și atunci, prietene, el înnebunește. Vrei un sfat practic pentru a aplica asta? De fiecare dată când încearcă să te provoace, fă o pauză și respiră adânc. În loc să răspunzi imediat, întreabă-te, chiar merită energia mea asta? În 9 din 10 cazuri, răspunsul va fi nu și când el își dă seama că a pierdut această bătălie, va începe să caute o altă victimă, dar nu te lăsa păcălit, el este persistent. Așa că rămâi ferm pe drumul tău, știind că ai puterea de a răsturna situația și de a-ți păstra liniștea intactă. Adună această încredere în tine însuți și vei vedea cum lumea din jurul tău începe să se schimbe. Vei observa că oamenii care contează cu adevărat sunt cei care îți respectă emoțiile și nu încearcă să le manipuleze. Și așa îți construiești o viață mai ușoară, înconjurată de relații adevărate și libere de manipulări. Să mergem înainte, mereu în căutarea a ceea ce ne face cu adevărat bine. Imaginează-ți că suntem aici, discutând despre cum să gestionezi acele persoane care par să-ți consume toată energia. Desigur, mă refer la narcisiști, acei maestri ai manipulării emoționale, financiare și psihologice. Ei doresc ca tu să depinzi de ei,
pentru că asta le conferă un sentiment de putere. Dar când întâlnesc pe cineva care nu are nevoie de nimic de la ei, povestea se schimbă complet. Narcisistul va încerca să te testeze de mai multe ori înainte de a renunța, dar depinde de tine să îți menții fortăreața solidă, arătând că ești autonom și independent. Hai să luăm un exemplu. Narcisistul adoră să joace jocuri, cum ar fi să te ignore ca formă de pedeapsă. El dispare, așteptând ca tu să mergi după el, implorând atenție. Dar ce s-ar întâmpla dacă pur și simplu îți continui viața ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat? Asta îl înnebunește, pentru că ideea de a nu fi centrul atenției tale este insuportabilă pentru el. Are nevoie să simtă că este important, iar când își dă seama că nu este, masca începe să se crape. Deci dacă vrei să fii acea persoană care nu depinde de aprobarea altora, începe prin a-ți întări independența. Nu doar emoțional, ci și financiar și mental. Dezvoltă-ți abilitățile, extinde-ți cercul social, învață să fii autosuficient. Cu cât îți construiești mai mult libertatea, cu atât narcisistul va avea mai puțin control asupra ta. El își dă seama că a pierdut jocul atunci când vede că nu are nimic de oferit care să te facă să rămâi. Să discutăm acum despre importanța de a spune nu, fără frică. Narcisiștii urăsc limitele și vor testa forța și împinge cât de mult pot. Dacă văd că te pot dobândi, vor abuza de asta fără să clipească. Dar când întâlnesc pe cineva care spune nu, fără ezitare, fără teamă de pierdere sau vinovăție, se dezarmează. Pentru un narcisist, un nu ferm este ca un zid de netrecut. El se aștepta să manipuleze, să convingă și să ocolească barierele tale, dar când nu cedezi, simte că a pierdut puterea și asta este insuportabil pentru el. Să spui nu, fără frică, este un act de autoprotecție, este modul tău de a arăta că nu ești de vânzare și că respectul tău de sine valorează mai mult decât orice legătură toxică. Dacă un narcisist încearcă să te convingă să renunți la valorile tale, dar tu îți menții poziția, el realizează că nu există loc pentru manipulare. Desigur, nu va accepta asta ușor. Va insista, va încerca să te destabilizeze, să facă șantaj emoțional, dar un nu adevărat nu se clatină. Poate să strige, să amenințe, să plângă. Nu contează, răspunsul tău rămâne același. Secretul este să te întărești, să fii autonom și să știi să spui nu atunci când este necesar. Asta nu doar că te protejează, dar îi arată și narcisistului că nu are control asupra ta. Și crede-mă, asta le enervează mai mult decât orice altceva. Acest tip de libertate și independență este ceea ce cu adevărat îl terorizează pe un narcisist, pentru că realizează că nu te poate prinde în plasa sa de manipulare. Devii cineva pe care îl teme, cineva care a întors jocul și deține controlul asupra propriei vieți. În final, ești tu cel care decide cum să își trăiască viața, fără a fi influențat de capcanele altora. Când îți construiești această încredere și independență, lumea din jurul tău începe să se schimbe în moduri pozitive. Descoperi că relațiile care contează sunt cele care îți respectă emoțiile și nu încearcă să le manipuleze. Așa îți creezi o viață mai ușoară, plină de relații autentice și lipsite de manipulări. Mergem înainte mereu în căutarea a ceea ce ne face cu adevărat bine, ne eliberează și ne permite să fim noi înșine, fără compromisuri. Imaginează-ți că suntem aici, discutând despre acele momente când cineva încearcă să te convingă, să mai dai o șansă, sau când încearcă să te facă să te simți vinovat pentru că ai stabilit un hotar. Este un test. Vor să vadă dacă te pot face să cedezi, dar încearcă ceva diferit. Spune un nu ferm, un nu care nu are nevoie de justificare sau explicație, doar un hotar care nu se negociază. Observă reacția pe care o provoacă. Mai întâi vine frustrarea, apoi tentativa de a negocia și în cele din urmă renunțarea, pentru că un narcisist nu pierde timp acolo unde nu are control. Ca să fii acea persoană, trebuie să exersezi fermitatea în nu-urile tale. Începe cu lucruri mici.
nu accepta favoruri care vin cu intenții ascunse, nu tolera conversații manipulatoare, nu prelungi interacțiunile care te epuizează. Fiecare nu pe care îl susții îți reafirmă libertatea. Și crede-mă, nimic nu îngrozește mai mult un narcisist decât cineva care nu se teme să piardă ceea ce oricum nu merită. Acum, gândește-te la acele persoane care înfruntă conflictul fără să dea înapoi. Narcisiștii își aleg victimele cu grijă. Caută pe cei care evită confruntarea, care tac pentru a menține pacea, care înghit insulte pentru a nu crea tensiuni. Pentru ei, jocul funcționează doar dacă cealaltă parte dă înapoi. Dar când întâlnesc pe cineva care nu fuge de conflict, care privește în ochi și spune adevărul, pierd controlul. Frica se schimbă de partea cealaltă. Știu că nu mai pot folosi aceleași tactici, pentru că orice încercare de manipulare va fi expusă. A înfrunta un narcisist nu înseamnă să strigi, să pierzi controlul sau să reacționezi impulsiv. Dimpotrivă, înseamnă să rămâi ferm, încrezător și să nu te temi să numești jocul pe care încearcă să-l joace. Când te uiți la un narcisist și spui, știu exact ce faci, îl destabilizezi. Pentru că cel mai rău lucru pentru el este să fie demascat. Narcisiștii operează în haos, în umbră, în psihologic. Dacă iluminezi mizeria, nu are unde să fugă. Gândește-te la acele situații când el distorsionează ceva ce ai spus pentru a te deruta. Cu faimosul, nu am spus niciodată asta sau exagerezi. Este un joc tipic de manipulare. Acum, imaginează-ți că răspunzi cu un ton calm și privire fermă. Știu ce am auzit și știu ce încerci să faci, fără a ridica tonul, fără disperare, doar certitudinea adevărului. Efectul este imediat. Poate încerca să schimbe subiectul, să se victimizeze sau chiar să reacționeze cu furie, dar știe că a fost identificat. Pentru a deveni acea persoană, dezvoltă-ți siguranța emoțională. Fii ferm și nu te teme de conflict atunci când este necesar. Narcisiștii fug de cei pe care nu îi pot îndoi, de cei care nu pleacă capul, de cei care nu se lasă manipulați. Din momentul în care își dă seama că nu cedezi, trebuie să aleagă. Fie schimbă ținta, fie se confruntă cu propriul eșec. Și un narcisist urăște să piardă. În final, să vorbim despre a nu căuta aprobare. Narcisistul te prinde prin nevoia ta de acceptare, joacă cu dorința ta de a fi validat, de a fi plăcut, de a fi recunoscut. Dar când întâlnește pe cineva care nu caută această aprobare, care nu depinde de asta pentru a se simți bine, pierde controlul. A fi acea persoană înseamnă să știi că valoarea ta nu depinde de validarea nimănui. Înseamnă să fii suficient de puternic pentru a trăi viața după propriile reguli. Și asta, prietene, este ceva ce nimeni nu-ți poate lua. Această libertate și independență sunt cele care te fac de neclintit. Ești stăpân pe propria viață și asta este o victorie pe care un narcisist nu o poate suporta. Pe măsură ce-ți crești încrederea în tine, vei vedea cum lumea din jurul tău începe să se schimbe în bine. Relațiile care contează cu adevărat sunt cele care respectă cine ești și nu încearcă să te manipuleze. Așa îți construiești o viață mai ușoară, plină de relații autentice și libere de manipulare. Mergem înainte, mereu în căutarea a ceea ce ne face cu adevărat fericiți, ce ne eliberează și ne permite să fim noi înșine, fără compromisuri. Imaginează-ți că suntem aici, discutând despre acele persoane care par să aibă un talent special de a te face să te îndoiești de tine însuți. Știi, narcisiștii adoră să-și folosească percepțiile împotriva ta. Dacă simt că îți pasă de ceea ce gândesc, folosesc asta ca pe o armă. O critică aici, un compliment fals acolo, un dispreț calculat. Toate acestea fac parte din jocul lor de a te ține prins, mereu în căutarea aprobării lor. Dar când întâlnesc pe cineva căruia pur și simplu nu-i pasă, pe cineva care nu are nevoie de validare pentru a se simți sigur, își pierd una dintre cele mai mari arme. A nu căuta aprobare nu înseamnă să fii arogant sau indiferent la tot.
Înseamnă să știi cine ești și să nu lași opinia unui narcisist să-ți definească valoarea. Și aceasta este cea mai mare amenințare pentru ei, pentru că, dintr-o dată, nu mai au ce controla. Pot să te ignore și nu te mișcă. Pot să te critique și tu îți vezi de viața ta. Pot să te complimenteze, dar tu nu ai nevoie de asta. Pentru ei, această indiferență este insuportabilă. Narcisiștii adoră să fie centrul universului, dar când își dau seama că opinia lor nu contează, intră în disperare. Vrei un exemplu practic? Gândește-te la o conversație în care narcisistul aruncă o remarcată veninoasă, așteptând să te justifici. Ceva de genul, wow, te-ai schimbat mult, sau eu aș fi făcut altfel. Este un test. Vrea să vadă dacă vei alerga după aprobarea lui. Dar încearcă să zâmbești și să răspunzi simplu, poate, sau e bine că fiecare are stilul său, fără să te explici, fără să încerci să dovedești nimic. Tăcerea care urmează este sunetul înfrângerii sale. Pentru a deveni această persoană, învață să ai încredere în propriile tale judecăți. Cu cât îți valorizezi mai mult propria opinie, cu atât mai puțin te poate manipula narcisistul. Poate încerca orice. Dar dacă își dă seama că ești protejat, că nu ai nevoie de el pentru a te simți complet, pierde jocul. Nimic nu îngrozește mai mult un narcisist decât cineva care nu are nevoie de aprobarea lui pentru a fi fericit. Acum, să vorbim despre a vedea dincolo de mască. Narcisiștii supraviețuiesc prin iluzii, construiesc o imagine perfectă, se vând ca fiind speciali, manipulează pentru ca alții să creadă în teatrul lor. Dacă trebuie să pară un erou, joacă acest rol. Dacă e mai avantajos să fie o victimă, schimbă scenariul. Dar când întâlnesc pe cineva care vede dincolo de mască, simt frica, pentru că acea persoană vede adevărul, vede contradicțiile, jocurile, trucurile psihologice și un narcisist nu știe cum să înșele pe cineva care deja i-a descifrat manualul de manipulare. Recunoașterea unui narcisist nu înseamnă doar observarea comportamentelor evidente, ci și observarea detaliilor pe care încearcă să le ascundă. Modul în care manipulează narațiunile, cum distorsionează faptele, cum te face să te simți vinovat fără motiv evident. Când cineva privește dincolo de ceea ce arată și vede ce se întâmplă cu adevărat, se panichează. Pentru că nu mai poate controla percepția acelei persoane. Pierde dominația, farmecul, puterea și asta îl îngrozește. Vrei un exemplu practic? Imaginează-ți că un narcisist face ceva crud, dar apoi se victimizează spunând că a acționat așa din cauza stresului sau pentru că l-ai provocat. Cineva care nu vede dincolo de mască poate cădea în asta, simțind milă, oferind încă o șansă. Dar cine cunoaște deja jocul doar observă și spune, este doar o altă manipulare, fără să se lase afectat, fără să fie atras în teatrul lui emoțional. Frustrarea lui când realizează că nu te poate înșela este inevitabilă. Pentru a deveni acea persoană, începe să observi mai mult și să reacționezi mai puțin. Narcisiștii vorbesc mult, dar arată totul prin acțiuni. Fii atent la tipare, nu la cuvinte. Ce spune el rareori se potrivește cu ceea ce face. Cu cât îți asculți mai mult percepția, cu atât mai repede demontezi iluzia. Și când un narcisist își dă seama că deja cunoști toate trucurile lui, fuge, pentru că fără mască nu mai are putere. Imaginează-ți că suntem aici, discutând despre cum să gestionezi acele persoane care adoră să arunce vina pe alții. Sunt sigur că ai întâlnit pe cineva care folosește vina ca pe o armă puternică, nu-i așa? Narcisiștii sunt maestri în asta. Ei distorsionează situațiile, îți manipulează emoțiile și te fac să crezi că totul e vina ta. Dacă ceva nu merge bine, tu ești cel vinovat. Dacă te tratează rău, ești făcut să crezi că tu ai provocat asta. Și în timp ce tu porți această povară, ei au control total asupra ta. Dar când întâlnesc pe cineva care refuză să poarte vina care nu-i aparține, jocul se schimbă. Ei pierd una dintre cele mai puternice tactici ale lor.
Pentru a scăpa de vina impusă de un narcisist, ai nevoie de claritate emoțională. El va încerca în toate felurile, te va acuza, te va face să-ți pui la îndoială propriile acțiuni. Dar când știi să faci diferența între ceea ce este cu adevărat responsabilitatea ta și ceea ce este manipulare, el își pierde influența. Un exemplu este când el te ignoră zile întregi și, când îi ceri explicații, îți spune că a dispărut doar pentru că l-ai enervat tu. Intenția este clară, să inverseze situația și să arunce vina asupra ta. Dar, în loc să intri în joc, poți răspunde calm. Dacă asta a fost alegerea ta, este responsabilitatea ta. Fără ceartă, fără justificare, doar întorcând vina acolo unde îi este locul. Acest tip de răspuns îl destabilizează. Pentru a deveni această persoană, încetează să mai porți poveri care nu sunt ale tale. Ori de câte ori un narcisist încearcă să te facă să te simți vinovat, fă o pauză și întreabă-te, este aceasta cu adevărat responsabilitatea mea? Dacă nu este, returnează. Nu explică, nu justifică, doar refuză să accepți. Vina are putere doar când o porți. Și un narcisist care nu te poate face să te simți vinovat își pierde unul dintre cele mai mari aturi. Acum, imaginează-ți o situație în care persoana pur și simplu pleacă fără avertisment. Ceea ce un narcisist se teme cel mai mult este să fie ignorat, să fie uitat. El se hrănește cu atenția ta, cu timpul tău, cu energia ta. Pentru el, orice reacție este un premiu. Chiar dacă te cerți, plângi, ceri explicații, toate acestea mențin jocul în funcțiune. Dar când cineva pur și simplu dispare fără avertisment, fără discuție, fără scenă dramatică, el înnebunește, pentru că dintr-o dată nu mai are control și senzația de a fi irelevant pentru cineva este insuportabilă pentru el. A pleca fără avertisment nu înseamnă a fugi sau a te ascunde. Înseamnă a lua decizia conștientă de a-i tăia accesul la viața ta, fără a da nicio explicație. Narcisiștii se așteaptă să implori, să ceri răspunsuri, să încerci să rezolvi, dar când pur și simplu dispari, fără discuții, fără rămas bun, el pierde ultima carte din joc. Nu poate inversa, nu poate manipula, nu te poate prinde. Și asta îi distruge ego-ul. Să luăm un exemplu practic. Imaginează-ți că un narcisist observă că te retragi și dintr-o dată îți trimite un mesaj prefăcut de grijă. Poate spune că este îngrijorat pentru tine, că îi lipsește prietenia ta, că vrea să știe dacă ești bine. Dar dacă îi decizi deja că nu vrei această relație toxică în viața ta, nu trebuie să răspunzi, nu ai nevoie să dai explicații. Doar continuă-ți drumul, știind că aceasta este cea mai bună decizie pentru liniștea ta. Când alegi să nu mai dai atenție, el pierde controlul. Și nimic nu îngrozește mai mult un narcisist decât cineva care nu reacționează, care nu cade în jocurile lui emoționale. Devii cineva pe care nu poate manipula, cineva care s-a eliberat de lanțurile controlului său. Și asta, prietene, este un pas puternic spre libertatea ta. Imaginează-ți că suntem aici, discutând despre acele persoane care încearcă să te atragă înapoi, în dramele lor. Probabil ai primit vreodată un mesaj de genul, "Mie dor de tine, ești bine?" Pare sincer, dar de fapt este doar un test pentru a vedea dacă încă mai poți să te controleze. În loc să răspunzi, pur și simplu nu spune nimic, blochează, continuă-ți viața ca și cum nici nu ar fi existat. Lipsa reacției este un atac direct asupra mândriei lor, ceva ce nu pot suporta. Pentru a deveni această persoană, este important să înțelegi că nu datorezi explicații cuiva care vrea doar să te distrugă. Narcisistul va încerca mereu să te atragă înapoi, dar dacă decizi să pleci și chiar dispari din viața lui, el pierde puterea. Poate încerca să te provoace, să se victimizeze, să răspândească minciuni, dar nimic din toate acestea nu contează. Tăcerea este cea mai mare armă a ta. Când un narcisist își dă seama că te-a pierdut pentru totdeauna, nu își revine niciodată din această înfrângere. Acum că știi care sunt caracteristicile care fac un narcisist să înnebunească, spune-mi
pe care dintre ele le ai deja și pe care vei începe să le dezvolți de azi. Adevărul este simplu. Fie te întărești, fie ajungi să cazi în ciclul lor de manipulare. Cea mai gravă problemă pentru un narcisist nu este confruntarea, ci indiferența ta, libertatea ta, faptul că își dă seama că nimic din ceea ce face nu te poate afecta. Când înveți să vezi dincolo de mască, să nu cari vreo vină care nu este a ta, să spui nu fără frică, el își pierde toată puterea asupra ta. În acel moment el înnebunește, dar adevărata transformare are loc atunci când îți revendici puterea și decizi că nu vei mai fi niciodată prizonierul jocului psihologic al unui narcisist. Asta nu înseamnă că nu vei mai întâlni persoane manipulative pe drum, dar înseamnă că atunci când le vei întâlni, vei fi protejat emoțional. Nu vei cădea în capcane, nu te vei simți vinovat pentru ceea ce nu ai făcut și nu vei avea nevoie de aprobarea nimănui pentru a te simți complet. Narcisistul nu vrea să știe asta. El vrea să rămâi prins în ciclul dependenței emoționale, căutând validare acolo unde nu o vei găsi niciodată. Dar acum știi cum să întorci acest joc. Alegerea îți aparține. Vei continua să permiți unui narcisist să aibă influență asupra vieții tale sau vei prelua controlul. Dacă ești hotărât să întorci jocul și să preiei controlul asupra vieții tale, spuneți: eu sunt la cârma vieții mele. Acesta este primul pas pentru a te proteja de influențele negative. Amintește-ți să te protejezi de narcisism și să trăiești cu mai multă putere, libertate și inteligență emoțională. Pentru că, în cele din urmă, narcisistul nu se teme de orice persoană, se teme de cine nu poate manipula. Și acum decizia este în mâinile tale. Ai grijă de tine, întărește-te și trăiește-ți viața din plin.